Maria și mama lui Ștefan stau puțin de vorbă în timp ce se pregătesc pentru live. Îi povestește doamna diverse lucruri și la un moment dat îi spunea Mariei că dânsa așa este, nu se poate abține atunci când are de spus ceva. Dacă are de zis, zice, iar Maria o sfătuia să se mai abțină. Îi spunea că ar fi mult mai bine să se mai abțină. Îi zicea că fiecare acolo în casă este cu treaba lui, fiecare este în felul lui și spunea Maria, noi nu avem decât să ne vedem de treaba noastră și să-i acceptăm pe fiecare așa cum sunt, pentru că se interpretează orice, a zis Maria, aici chiar se interpretează orice. Mama lui Ștefan spunea că dânsei nu-i place că orice subiect, după orice material, durează 3 zile discuțiile și dezbaterile în emisiuni și Maria îi dădea dreptate și zicea că nu mai putea să stea pe canapea la capricii după ce s-a arătat materialul cu ea și cu Ștefan. Îi spunea mamei că nu mai puteam, câte discuții au fost după. Mama lui Ștefan zicea că dintr-o discuție de 2-3 vorbe s-au lungit câteva zile comentariile și dezbaterile de după, dar asta este, înveți lucruri noi acolo în emisiune și Maria a spus că într-adevăr chiar au de învățat zi de zi acolo.